Da, ați auzit bine, vreau să cuceresc lumea. Sunt sigur că foarte mulți dintre voi v-ați făcut această promisiune la fiecare început de vară. Vara asta o să văd pe fata aia de care m-am îndrăgostit sau vara asta primesc acea promovare. Toate... Uai, emoțiile. It's ok. Vreau să vă ceresc lumea concerindu-mă pe mine mai întâi. Și sincer, vreau să mă folosesc de aceste evenimente. Nu pentru a face reclamă magazinului X sau magazinului Y. Nu, vreau să mă folosesc de acest eveniment pentru a mă provoca pe mine însumi. Aici, de față cu voi, să ies din zona mea de confort. Și e dovedit științific că provocările adresate nouă înșine și mai ales în fața tuturor unui număr atât de mare de martori au cele mai mari șanse de reușită. În continuare, să vă spun o poveste pe care într-un meu de karate mi-a spus-o când era prea mic ca să înțeleg substratul ei, dar după foarte mulți ani am înțeles ce vrea să zică. La povestea spune felul următor. Un înțelept indian a fost întrebat de un învățăcel din tribul lui care este sensul vieții. Și la această întrebare indianul i-a răspuns. O luptă continuă se duce înăuntru meu. O luptă între doi lupi. Unul e bun. El simbolizează grijă, sinceritatea, dragostea, dăruirea, speranța. Iar celălalt e malefic. Griji, nervi, invidie, gelozie. Poate mai știți voi. Și această luptă se duce în interiorul fiecăruia. Interiorul meu, al tău, al tuturor. După câteva secunde de liniște, învățăcelul l-a întrebat. Și cine câștigă această luptă? Bătrânul i-a răspuns. Lucrul pe care îl hrănești cel mai mult. Ce învățăm de aici? De aici învățăm că gândurile ne influențează acțiunile. Așadar, în fiecare zi avem de făcut o alegere. Avem de făcut o alegere între lucrul bun și lucrul rău. Și depinde doar de noi pe care îl alegem. Dacă ne alimentăm cu gânduri pozitive, atunci lucrul bun din interiorul nostru va câștiga. Eu personal am decis să profit de acest bug pe care îl are Universul și m-am hotărât să transform gândurile în provocări pentru mine însumi, pentru a maximiza efectul lor. Cum voi face asta? Foarte simplu. Recent am fost la o conferință pentru antreprenori în Cluj și speakerul de acolo avea un anumit proces pentru genul acesta de provocări pe care îl numea MOT. Acronimul de la Minimum Obtainable Transformable. Ce înseamnă asta? Să zicem că vara asta ar trebui să slăbesc 5 kg. Chiar ar trebui. Dacă nu slăbesc cele 5 kg până la sfârșitul verii, s-ar putea să fiu descurajat, pentru că acesta este mecanismul creierului defensiv împotriva eșecului. Așa că setez greutatea minimă la 3 kg, greutatea pe care poți să obțin la 5 kg, iar greutatea care ar produce într-adevăr o transformare la 8 kg. Practic să destrim pragul. Și astfel provocarea mea devine mai ușor de digerat și scopul mult mai ușor de atins. Un alt lucru foarte important de care unii oameni ori abuză, ori uită complet de el, este mecanismul de răsplată pentru tine însuți. Voi încerca să mă răsplătesc din când în când pentru a mă menține pe drumul cel bun. Și eu sunt de părere că acest mecanism de recompense pentru tine însuți e benefic pentru îți dă confirmarea că ai ajuns în anumite etape de referință pe parcursul provocării tale. Dar poate cel mai greu obstacol este frica de eșec. Și antevorbitorul meu a spus despre acest lucru, dar frica de eșec este foarte ușor de depășit odată ce ne dăm seama că este acolo și încercăm să o dăm la o parte. Pentru că de foarte multe ori această frică este nejustificată. Și cred că știți foarte bine asta. Vreau să închei spunând că lentilele prin care vedem mediul înconjurător ne afectează realitatea. Și dacă reușim să schimbăm lentilele, și realitatea, rezultatul va fi corespunzător. Ce luați acasă din discursul meu, puteți să luați orice vreți, dar vă încurajez să luați această provocare. Vă provoc pe voi toți să faceți ceva măreț vara asta.
pentru voi, pentru cei iubiți sau pentru comunitate. Ce ziceți? Sunteți în stare să acceptați provocarea?